Salut toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi o să îmi pun acest desen mirabolant pe un tricou foarte alb. Foarte alb. O să-l înfășurez cu folie. Da? Și apoi o să pun praf de copt, nu praf de copt, doamne, ce am gătit-o. Folie de copt peste, ca să nu se lipească. Da. Și maioul, de fapt, nu maioul, bluza, că vreau să iasă în evidență desenul meu, am fix acolo, imediat. Uitați-l, l-am călcat eu. Apoi maica mea o să lipească sau ceva gen. Pentru că, da, am legat o să mă ajute, că nu mai știam cum e cu TikTok-ul. Am văzut pe TikTok chestia asta și pe YouTube la mulți oameni. Și cam videoclipul ăsta o să fie foarte scurt. Cam de 3 minute sau de 2 sau de 5, nu știu, cam așa ceva. Așa. Sau chiar mai mult. O să iau hârtia de acolo. Stați un pic. O să iau hârtia și folia de... cum o cheamă? Folie transparentă, așa. O să le luăm. Deci asta e folia. Și asta e desenul. Știu, îmi place foarte mult. A venit și maica mea cu folia de copt. Imediat o să, cum să zic, o să o punem cum are. Așa. Acum vom pune desenul invers, dacă poți. Așa, mă. Așa. Îl împachetăm doar în folie și apoi o să-l punem pe... Să țin aici. Și apoi o să... Cum să spun? O să iasă tricou super fain. Îi dau drumul? Imediat. Îi dau drumul. Deci maica mea am face chestia asta acum. Momentan. Și trebuie să lipim. Nu trebuie să lipim. Lasă așa. Așa. Folia de copt o avem aici. Uitați, o adus-o. Și euro. Și apoi o să taiem astea. Folia transparentă, cum ar veni. O să punem la geam. Și acum vom întoarce desenul și, cum ar veni, îl călcăm. Cam 5 minute cu folia de copt pe ea. Sau 10 sau 2, cam așa. Între 5 și 1 minut. Sau între 5 și 3 minute, așa am văzut. Așa. Apoi punem folia de copt peste ca să nu se lipească. Așa. Gata, e bun. Și apoi va trebui să punem folia de copt. Că de ce nu? Așa să sunt să filmez unde am din părtare. Să vedeți și voi. Eu nu o să vă că stau în partea pută. Așa și frecăm cu caloriferul timp de 5 minute sau ceva gen. Și oară nu cu calorifere, cu mașina de călcat. Așa. Ați închis bine folia de copt. Așa. Apoi faceți asta. Cam 5 minute. O să revenim după cum ar veni rezultat. Da? Am mai revenit un pic la mașina de călcat, cum ar veni. Așa, și acum nu știu, după rezultate o să fie foarte mică, ce o să-l probez cum ar veni. O să vedeți cum îmi vine tricoul. Și așa. Sper să iasă super.
Așa. O să revenim gen după ce s-a terminat de făcut tricoul. Aparent am mai dat cu încă o folie deasupra. Nu deasupra foliei de copt, ci a desenului, cum ar veni. Da, sper să iasă super cool. Ne uităm puțin din când în când. Acolo nu s-a făcut cum ar veni. Gata, o să revenim acum chiar la rezultate. Acum rezultatul! Surpriza mea cea frumoasă, cum ar veni. Așa, că e frumoasă. Yes. Aoleu. Așa. O să iasă super tare. Cred. Ok. Ok. Aici cam s-a lipit la gură și la întreg s-a lipit. Așa. Mamă, deci eu cred că a ieșit super tare chestia asta. Stați un pic să mai fac o pozică. Gata. Îmi place super mult. Gata. Am pus pe tricou și cam fața nu prea e reușită și acum o să-l probez. Și cam ăsta e rezultatul. De fapt e pe mine acum. L-am probat, da. Sunt 100% că mi stă bine. Și cam asta e rezultatul. Adică l-am probat pe bluză. L-am pus pe bluză. Așa. Și acum e pe mine. Da. Îmi place foarte mult cum a ieșit desenul și că, cum să zic, că am reușit să-l pun pe tricou. Am încercat de 2 ori chestia asta și nu mi-a mers. Și acum mi-a mers a 3-a oară cu noroc. Așa. Eu am fost Isa 15 și ne revedem pe data viitoare. Nu uitați că TikTok-ul meu se numește RHINXY29 și Insta-ul meu Isa.asiisa. Ne vedem pe data viitoare. Bye!